Creează un outfit elegant chiar aici la Bigoti pentru banchet. S-a făcut. Haideți să începem. Hai că ăsta. Elegant, clasic, îmi place. Haideți să căutăm niște pantaloni. Sigur. Ce culoare optezi? Cred că tot negru ca să se potrivească. Deci optezi culoarea negru. Aceștia cred că ar fi bun. Perfect, și haideți să îți alegem ceva de încălțat. Ar putea să fie o idee interesantă pe un old money, să zic așa, să pară mult mai elegant. Old money, și mie îmi place cum sună. Oho, am din ce alege. Da. Asta Perfect. cred. Asta cred. Facem o recapitulare la ce ai luat tu aici. Deci, am ales opțiunea să merg pe un costum negru, să fie așa clasic, cum ar veni, cum am vedea în filme, poate chiar în John Wick. O cămașă albă care să dea o latură mai calmă la acest outfit de banchet. Și cămașa aceasta care să fie cumva piesa evidențiatoare, care are nevoie în fiecare outfit. Bun. Mie mi se pare că se potrivește foarte bine, dar ai uitat ceva. Pantofii, desigur. Și pantofii, aceștia apar un pic mai, să zic așa, mai old time, dar asta poate să fie chiar un avantaj lor, deoarece de un look old money fitului acesta. Îl face să apară așa mai elegant, să zic așa, ca și cum aș fi mai în vârstă, mai elegant decât aș fi eu de obicei. Și pentru că ai reușit să concepi un outfit elegant, ai din partea Shopping City Râmnicu Vâlcea un voucher în valoare de 50 de lei. Mulțumesc mult!